Bună ziua! De unde sunteți, domnule? De unde sunteți, domnule? Ce vrei? Am sus. Bună ziua! De unde sunteți, domnule? Nu știu. Cum nu știți? Nu știu. Ți-a spus? Nu știu, domnule. Păi cum ce-ați venit aici? Hă? Da. Cum ați venit? Cu camion. Tu doar singur știi să conduci? Am venit în spate. Am venit în spate, nu? Uite-te un pic la filmați, vă rog aici. Deci avem un om care a venit din... De unde a spus că a venit? De unde a spus că a venit omul? România. S-a văzut că aveți pâine, nu? Da. E bună? Îmi dai și mie un pic? Nu. Nu. De ce? De ce te râzi? Nu știu. Dar ce ai mâncat astăzi? Pâine. Doar pâine? Da. Păi de unde o ai? Mi-a dat-o cineva. Și acel cineva cine e? Un om de aici. Dar tu de cât timp locuiești aici? De 2 săptămâni. Ai și tu copii, nevastă? Nu am. Păi de ce? Că nu am. De ce te râzi? Nu te-a luat nimeni. Nu. De ce? Păi tu ești nebun? Nu sunt. Dom'le, și acest biet animal cine e? Frățelul meu. Tinerul. Frățelul tău? Da. De cât timp îl ai? 2 luni. De 2 luni? Da. Și ce a dat să mănânce în 2 luni? Pâine și gângulai. Și aici ce aveți? Aici. Buletinul. Buletinul. Al meu. Cățelul n-are. Nu. Și când, cum ați ajuns aici? De ce ați fost nevoit să plecați din România? De-aia că nu mai aveam plecare destulă ca să stăm acolo și am plecat eu singur. Dar mama ta și tatăl tău, ce s-a întâmplat? Mai ales cu tatăl tău? Tatăl meu a murit în Rusia. La ruși a murit în primul război mondial. Când a fost la ruși el. Și maică ta? Maica mea, Cum o cheamă? Florinița, Și pe taică tu? Florian. Și cum ai stat, nu mi-ai spus ce s-a întâmplat? Maica mea a păcălit pe un om, Și acest om cine e, domnule? pe un om din sat. Dar unde stătea maica? Maica mea. Într-o comună aproape de București. Cum se numește această comună? Vitra. Vitra? Da. Vai, dar ce sărați ați fost la viața voastră. Da. Cu ce v-a crescut mama voastră și tatăl vostru? Cu pâinică. Pâinică, mama? Cu ce? Și cu puțină ceapă. Și ceapă? Da. Asta era tot ce mâncați voi? Da. Pe zi? Da. Pe toate zilele? Da. Și tatăl tău n-a fost să-ți dați să ducă și el să muncească? Nu. De ce? Că a plecat la ruși A, și-a murit. în război. Da. Război, nu? Da. Îmi pare rău pentru dumneavoastră. Lasă, nu mai. Păi de ce nu vă aveați bine cu tatăl dumneavoastră? Nu, că a plecat la ruși. Păi și nu s-a mai întors. Mai fac. Bine, și ce s-a întâmplat cu mama dumneavoastră, că nu mi-a spus? Nu, spune, păi și cu ce-i pățită, nu mai Păi și tu ce-ai pățit de n-ai mai vorbit cu tatu? Cu taică tu? El s-a căsătorit cu o femeie de la ruși. Da? Și eu când am fost să-l vizitez, femeia aceea avea o fată și eu am făcut de prostii cu fata aia.
Deci nu mai... deci ai făcut prostii. Hai să fă să înțeleg. Ai fost să-l vizitezi pe taică tu și ai găsit o fată. Fata lui... Fata lui... Și tu ai făcut dragoste cu ea sau sex? Nu vorbi prostii. Am făcut citi cu fata lui taică. Bine, domnule, și de ce ai fost nevoit să pleci în România? Ce a fost acolo? Cum A început Revoluția, Da? era greu, a căzut o bombă lângă blocul nostru, a căzut și după aia eu am plecat în Spania. Păi cum ai ajuns să ajungi tocmai din România aici în Spania? Uite, așa am ajuns. Notând. În not, am venit în not. Păi acum De-aia câteva am părul minute... așa, de-aia am... Domnule, De-aia am părul așa, fotul filmează aici. da, De-aia am dar părul... da, vă rog frumos, mă iertați, dar mi-a spus că, acum 5 minute mi-a spus că a venit în camion. Eram beat atunci. Erai beat Da. și parcă mi-a spus că aveați o soție. Soție, da. Cum se numea? Cristina, Cristina. da. Și de unde era ea? De la Bucovina. Da, și cum v-ați cunoscut? Cum? M-am culcat cu maică sa într-o berărie, când a fost să beau o bere, și a venit ea să o țină pe maică sa din berărie. Așa Că era maică sa beată și am găsit-o și pe ea. Da. Și după aia cum ai luat-o acasă? Cum ai... Da. M-am dus la ea acasă. Și ce ai bă, ți-ai dat și tu ceva? Că ai dat ceva ca să iasă cu tine în oraș, nu? Mâncăriță. Da, că așa trebuie să le dai la toate persoanele. Mâncăriță. Mâncărică, nu? Da. Dar văd că ți-o tăi un pic cam agresivă. Ce ai făcut? Am făcut un foarte mare. Gata, a fost un Ma...